În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin, iubiți credincioși, înainte de a intra în explicarea pe scurt a Evangheliei de astăzi, aș vrea să fac un preambul, aș vrea să fac o mică precizare, o trimitere, de fapt, la omilia pe care am făcut-o vineri, după Sfântul Maslu. Omilie înregistrată, numai că domnul Cătălin a avut timp să o proceseze și să o dea pe internet. Acea omilie se numește, i-am pus titlul, Iadul globalismului. Și de aceea v-aș recomanda să vă uitați, pentru că este de interes, ne privește pe toți. Și am comentat-o și după Sfinții Părinți, acea omilie. De fapt, am făcut o omilie la Psalmul 9, versetele 16-18. 3 versete. Și citind comentariul de la Sfântul Ioan Gură de Aur, a Sfântului Vasile cel Mare, referitor la versetul 17, Psalmul 9, hai să-l citim împreună și să vedeți ce spune acest psalm, scris acum 3000 de ani și ce se întâmplă în timp ce vorbim noi acum cu era așa zisă globalism, această ideologie. Psalmul 9, versetul 17. Să se întoarcă păcătoșii în iad, toate neamurile care uită pe Dumnezeu. Și am explicat acolo la acel psalm, la acea omilie, cine sunt păcătoșii, ce este iadul și cine sunt neamurile. Neamurile, am amintit la Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 5 și versetele 9 și 11, unde atunci când s-a pogorât Duhul Sfânt peste toți, că erau musulmani, că erau, nu știu, fiecare acolo este dat. Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetele 9-11, spune parți și așa mai departe, dintre care erau neamurile respective atunci, acum 2000 de ani, dar dintre care sunt neamurile actuale. Și ce zice Sfântul Vasile cel Mare, referitor la comentariul versetului 17 de la Psalmul 9? Nu s-a întâmplat niciodată în istoria umanității. Și aici spune, să se întoarcă păcătoșii în iad, adică cei care creează așa zisa ideologie globalistă, pentru că aceasta este o ideologie, este un fenomen, este un curent prin care vrea să ne unească pe toți oamenii să fie într-un gând, într-o religie, într-un cuget, într-o mentalitate. Se calcă în picioare identități de popoare, se calcă în picioare tradiții de neamuri de 2000 de ani, cum avem noi, se calcă în picioare demnități de popoare, de neam și așa mai departe, pentru a se naște, între ghilimele vorbind, un nou neam, un singur neam, o singură religie, un singur cuget și o singură orchestrare, cine conduce lumea, fără să mai avem noi un drept la replică, fără să mai avem noi un drept de a spune ceva, de a ne apăra, de a face un apel. Și aici, păcătoșii să se întoarcă în iad. Augustin spune cum să se întoarcă păcătoșii, ce au fost, da, să se întoarcă în iad, pentru că și Hitler a vrut să facă un rai pământesc și a ieșit iadul. Și a făcut un iad. Și atunci, dacă a făcut iadul pe pământ, sau Stalin, sau ceilalți, să se întoarcă. Ei se întorc la lucruri pe care l-au făcut. Au adus iadul pe pământ. Și Hitler, și Stalin, și toți ceilalți, sau cei care, în micro vorbind, în familii, care, în loc să-și vadă de familii, în loc să-și vadă de conducerea unei case, aduc iadul în casă. Știți foarte bine la ce mă refer. Sunt familii care au iad în casă, în loc să aibă binecuvântare. Sunt comunități, în loc să aibă bunăstare, au răutate, au fel de lucruri rele, pentru că se întâmplă iadul. Asta aduce necredință, așa cum mă duc cu gândul în Occident, unde mă gândesc acolo la câteva cartiere din Paris, unde nu mai poate intra nimeni, nici legea, nimeni, pentru că acolo este un fel de iad. Drogurile stau pe stradă, la tarabă, la propriu vorbind, poliția n-are voie să intre și cine intră acolo este măcelerit la propriu. Și mă refer la creștini care sunt uciși și nu se spune nimic. Deci iadul poate fi provocat aici pe pământ. Se întorc în iad cei care îl provoacă. Așadar, am amintit de Hitler, am amintit de Stalin, se întorc în iad. Dar acum vreau să fac precizarea că această nouă ideologie a globalismului
să ne unim toți într-un cuget, călcând în picioare tradiții, identitate și așa mai departe. Vedeți că noi în România nu mai conducem noi, nu mai avem putere de a ne conduce. Suntem adunați de pe stradă și ne conduc alții. Iar dacă vă uitați la cei care ne conduc, cine sunt, din spatele cortinei, trebuie să ne facem multă rugăciune, multe cruci. Doamne, cine conduce această lume? Că noi practic nu mai conducem. Ar fi trebuit să conducă cei care au stat în temnițele comuniste, care au avut demnitate, au apărat credința, au apărat neamul, au apărat poporul, au apărat pe Dumnezeu. Au fost înlăturați și, din păcate, tot torționarii sau fiilor sau nepoților conduc în ziua de astăzi, dar nici măcar ei nu mai conduc acum în România, conduc cei care au făcut acest sistem, ideologie, globalismul. Și ținta finală a acestui globalism este una: lovirea în Hristos, în Fiul lui Dumnezeu. Este un singur motiv de a se uni împotriva lui Hristos. Celelalte sunt minciuni. Că vine cu pace, că fac, ne salvează de boli, de război, este tot o minciună. Și Antichrist, repet, nu înseamnă împotriva lui Hristos, ci în locul lui Hristos. Va veni cu o pseudo-pace, va veni să ne scoată din boli pe care tot ei le creează, tot ei vin un fel de mântuitori, credeți în noi, semnați aici să fie un singur popor, o singură credință, o singură lume. Deja am auzit că, nu știu, sigur, dacă informația sigură, deja se lucrează la o singură religie și cedează. Asta înseamnă să cedăm. Ortodoxă să cedeze, cu tare, catolice și așa mai departe, să cedeze, să creeze ei o singură religie. Deci știm foarte bine că religio înseamnă, în cuvântul latinesc, înseamnă legătură și înseamnă legătură, trimitere la cer. Nu există nicio religie, nu există nimeni în afară de Dumnezeu care s-a revelat, s-a coborât din cer și ne-a adus învățătura înainte prin proroci în Vechiul Testament, iar în Noul Testament prin însuși Hristos Mântuitorul. Și s-a coborât din cer Hristos, ne spune aici la o rugăciune foarte frumoasă de înainte de prefacerea Sfintelor Daruri: Doamne, Tu de câte ori am căzut, Tu m-ai ridicat și nu Te-ai îndepărtat. Așa este o rugăciune înainte de prefacerea darurilor, știi, Părintele, în care așa se spune: Doamne, de câte ori am căzut, Tu ne-ai ridicat și nu Te-ai depărtat. A căzut Adam, l-ai ridicat pe Adam și nu Te-ai depărtat de el. Cum spun alte curente, ideologii, că s-a făcut o ruptură sau care nu se mai poate reface între umanitate și dumnezeire atunci când a fost dat afară, Adam a fost dat afară din rai. Ruptura este definitivă și pe vecie. Nu este adevărat, s-a alterat relația între noi și Dumnezeu și de aceea a trebuit să vină Fiul lui Dumnezeu ca să refacă legătura și să ne readucă în rai, acolo de unde a fost dat afară Adam. Și de aceea învățătura cea mai mare o avem din cer, revelația, care este în Sfânta Scriptură și în Sfânta Tradiție la Sfinții Părinți. De ce vă zic aceste lucruri? Pentru că noi trebuie să avem o bornă. Spunea și preafericitul Daniel, zilele astea l-am văzut într-o predică, că este atacat cu una și cu alta, așa este atacată biserica. Spunea de faptul că ne complicăm cu prea multe în această viață și uităm de un singur lucru. Nu știm care e sensul vieții noastre pe pământ. Trebuie să ne gândim, să vedem care e rostul vieții noastre pe pământ. De ce trăim? De ce ne-am născut? Și vedeți că răspunsul acesta nu-l dă Confucius, nu-l dau filozofii, nu-l dau înțelepții. Îl dă Dumnezeu prin această carte. Răspunsul este: ați venit pe pământ pentru că eu am hotărât asta, ne spune Dumnezeu, și pe pământ aici este o școală unde veți învăța, veți da un examen ca să vă duceți înapoi acasă să trăiți veșnic într-o bucurie. De aceea s-a coborât Hristos pe pământ. Diavolul ce vrea să facă? Cum așa? Hristos a coborât să mi-i duc acasă, zice diavolul, pentru că prima dată l-a învins pe om în rai acolo, cu șarpele, cu mărul, știți istoria. Și aici știe diavolul că ce vrea Hristos. Știe că a venit, n-a avut ce să facă, că Hristos l-a învins pe cruce, pe diavol și a omorât moartea. Că diavolul stănea moartea sub el. Și dar Hristos a venit pe pământ și iată s-a urcat pe Golgota de bunăvoie și a învins moartea. Prin aceasta, tot la rugăciunea din Părtășanie ne zice, ne-a dat nouă împărăția. Tu care te-ai ridicat și ne-ai dat împărăția. Împărăția deja o avem. Este dată de Hristos. Numai că trebuie să intrăm în ea.
Nu suntem mântuiți automat prin botez. Prin botez este poarta care ne dă voie să mergem către cer. Trebuie să trecem și noi prin Golgota să mergem la raiul pregătit de Dumnezeu. Așadar, este, ca să mă întorc la acest verset 17, când se vor uni neamurile, să se întoarcă păcătoși în iad, toate neamurile care uită pe Dumnezeu. Și Sfântul Vasile cel Mare ne zice, atunci când se vor uni neamurile, într-un cuget, într-un gând, cum vor ăștia globaliștii. Vedeți teoria lor, într-un gând, într-un cuget, într-o religie, într-o știință medicală, într-o și noi conducem, știm noi. Adică noi nu mai avem voie de drept, de veto, de asta, oricum votăm degeaba. Totul se programează. Și ei de ce vor așa ceva? Credeți pentru binele nostru? Sub nicio formă. Dragoste cu forța nu există pe pământ. Așa vor să facă ei. Și văzând acest verset și ducându-mă la 12 autori care au comentat acest verset, Vasile cel Mare zice cel mai tranșant. Când se vor uni neamurile împotriva lui Dumnezeu, atunci este un semn al vremurilor de pe urmă. Nu zic eu, Sfântul Vasile cel Mare, nu avem timp ca să dau și citate și cartea de unde am luat și pagina și totul. Dar sunt vremuri de pe urmă. Este un semn al vremurilor de pe urmă când se vor uni neamurile împotriva lui Hristos. Este un semn. Și aici această unire, călcând în picioare tradiții de popoare, identitate de neam, nu vezi că nu mai avem identitate de neam, vor să șteargă cu buretele totul, să fie o singură religie nouă, pentru că și în America le convine lor acolo, că ei n-au identitate de neam, n-au istorie, au 200 de ani și un conglomerat, acolo e o adunătură. Și nu pot să zic că, uite, eu este și cuvântul mândrie în sensul bun. Da, eu mă mândresc că sunt creștin de 2000 de ani, că avem o istorie creștină, mă mândresc că sunt român, avem demnitate de român. Este o mândrie binecuvântată de Dumnezeu. Ei n-au cum să facă această afirmație sau această mândrie, că nu au. Și atunci acceptă orice, și Biserica Satanii și orice. De aceea noi pe pământul acesta românesc nu trebuie să acceptăm orice. În numele așa zisei toleranțe, las că e om și el, lasă fii și ei. Nu se poate. Homosexualitatea nu se poate cu fel de eutanasia. Vin acum eutanasia, sinuciderea asistată medical, vin toate. Deja Polonia au început să accepte sinuciderea asistată medical. Prin lege, prin tribunal a dat o hotărâre și urmează să vină acasă în fine, noi încă suntem protejați, încă Dumnezeu ne iubește. Dar trebuie să punem și noi osul la treabă și genunchiul în pământ să ne rugăm mai mult. Așadar, să închei cu acest verset, să se întoarcă în iad păcătoși în iad. Aceștia care fac globalismul în ziua de azi, trecându-ne în jos și călcând în picioare toată istoria noastră, toată demnitatea, toată identitatea noastră, gândind ei mintea lor că ne aduc pace, că ne ajută, este o pseudo-pace, nu mai intru și în alți Sfinți Părinți că durează, dar ideea principală e că se vor uni toate neamurile, nu să facă bine, să-L lovească pe Hristos, să lovească creștinismul. Noi nu știm, în China, în India, în țările alte asiatice, câți creștini mor pe zi. Nu se spune nimic. Ținta finală este creștinismul și ținta finală este Hristos. De ce? Pentru că Hristos a făcut om să ne mântuiască. Nouă, tuturor de aici care credem să nu mai avem boli, suferințe, necazuri, tristețe, să ne ducă la viață veșnică, să lucrează manipulare genetică, că am acum conferință în decembrie, cum să facă în așa fel încât să ajute omul să nu mai moară. Să pună inteligența artificială, mintea, să o pună inteligența într-un computer, în fine, să lucrează nebunii. Ceea ce citesc, trebuie să citesc, că am conferință. Dar la ce se gândește omul, știința, care s-a depărtat cu totul de Dumnezeu, este groaznic. Dacă am ști ce vrea să facă știința, v-ați îngrozit. Ce citesc, studiile pe care le citesc sunt greu de căpătat, să zicem așa, pentru că pe internet sunt foarte scumpi și eu fiind cu medicina, le plătește medicina, am cod special, dar sunt articole foarte interesante, deosebit de interesante și dau răspunsul la ceea ce se întâmplă și abia aștept să particip la conferința asta în decembrie, că intru în online național și internațional cu profesori din toată lumea și vedem cam cât să vedem, doar să identific cumva adevărul, că adevărul nu se va spune niciodată legat de boala aceasta, dar măcar cât de cât să identificăm. Deci, când se vor uni toate neamurile, când va fi o singură religie, intrați pe internet, eu am impresia că deja se lucrează și chiar pe mass media să transpire, cum s-ar zice, că să lucreze la o singură religie, adică ortodoxilor, lasă-l mai încetul cu sfinții voștri,
cu icoanele voastre. Mai încetul, lasă. Lasă că știm noi ce să facem. Deja s-a făcut, am zis atunci, umilia de vineri, intrați pe internet, cred că $1.000.000 a costat un robot cu inteligență umană, așa zic ei, dar care este important? Ceilalți care au lucrat, lucrătorii, savanții, s-au închinat, așa cum ne închinăm noi la Mântuitorul, la Iisus Hristos, la Dumnezeu aici, s-au închinat, s-au aplecat în fața acestui robot. Intrați pe internet și o să vedeți. Nu cred că este cum se cheamă de aia, nu zic în engleză, e o știre falsă. Cred că așa s-a făcut. A făcut un robot și asta vor să facă ei, să trăiască veșnic, dar să se închine științei, nu să mai închine lui Dumnezeu. Că asta vrea acum știința, să-L depărteze pe Dumnezeu. Și am încheiat cu ăsta, când se vor uni popoarele toate și vor lovi în Hristos, este un semn al sfârșitului lumii. Zice Sfântul Vasile cel Mare, nu zic eu, când am dat drumul la conferință în Centrul Cultural, o să venim în detaliu, cu pagină, cu adresă, cu sursă, cu tot. Pentru ziua de astăzi am pregătit. Ați văzut că era o întrebare clară, ce să fac să moștenesc viața veșnică. La Luca, capitolul 18, versete 18-27, se zice că a fost un dregător. Un dregător, adică un om bogat, un funcționar foarte puternic, un afacerist, nu știu, un conducător, care avea foarte mult și s-a dus la Hristos să-l întrebe ce să fac. Uite, eu am toți banii. Dar ce să fac să moștenesc viața veșnică despre care zici tu, Hristoase? Păi zice, să faci asta, să nu faci decalogul. Păi decalogul l-am făcut. Păi mai este una. Vindeți averile, dă-le săracilor și urmează mie și vei avea viață veșnică. Și zice acolo în Evanghelie și a plecat întristat la vale. La Luca, la Ioan, dacă mă duc la Evanghelie, că am cercetat și la Ioan, zice de un tânăr bogat. Un tânăr care probabil a moștenit o avere și la fel, ce să fac? Aici ați două. Și iar Evanghelia care s-a citit astăzi, nu știu, de-aia nu prea este un consens în toate textele acestea, spun un om oarecare. Trebuie văzut. Ce înseamnă dacă era un dregător, trebuie analizată nuanța, dacă era un tânăr, analizată, sau un om oarecare. Dar, în fine, ideea principală este ce să fac să moștenesc viața veșnică. Sigur că, fiind foarte bogat, acel om s-a întristat foarte mult, că avea foarte multe bogății și a plecat. Comentatorii, nu mai intru în alte exegeze, comentarii că durează mult, a plecat și n-a putut să-și vândă, să facă acest pas, pentru că nu a crezut în viața veșnică, n-a crezut în Hristos și a zis, eu trăiesc doar cu bogăția mea. Mă duc acum cu gândul la Iov, când la sfârșit, după ce a trecut prin furcile caudine ale suferinței, după ce a pierdut 10 copii, a fost mare și stătea într-un dialog cu Dumnezeu. Când în Psalmul 42, versetul 5, atunci se spune, Doamne, acum, după ce a trecut prin acea suferință, acum ochiul meu te-a văzut. Și am mai zis-o, cred că la omilie atunci, ochiul nu înseamnă că a văzut cu ochii trupești, ci cu ochii sufletești. Pentru că acum cu ochii trupești vedem la 180 de grade, cu ochii trupești, cu ochii sufletești vom vedea la 360 de grade și nu vor fi doi ochi, va fi un singur ochi. Așa ne zic Sfinții Părinți, eu cred în ceea ce zic, pentru că ei depășesc limita umanul, firescul și au informații de la Duhul Sfânt. Și atunci zice Iov, acum te-am cunoscut, Doamne, după ce am trecut prin atâta suferință, acum te-am cunoscut ce ai vrut tu de fapt să vrei. Pentru că, iată, deși tu a avut averi și Iov, a fost foarte bogat. Acel om din Evanghelia de astăzi, că e tânăr, că e dregător, că e oarecare, cum se zice, el nu l-a cunoscut pe Dumnezeu. Că dacă îl cunoștea pe Dumnezeu, își dădea toate aferile. Dacă îl cunoștea ce este raiul, dădea toate averile și nu pleca întristat spre casa lui sau spre casele lui, ci pleca cu bucurie. Iată, am vorbit cu Dumnezeu și Dumnezeu a zis să merg după el. De ce zic aceste lucruri? Și am zis, pentru astăzi se numește omilia de astăzi, fugiți de bogăție. O să mai facem omilii despre bogăție, că avem groază cât e Evanghelia, cât e Scriptura de mare și cât e de mult. Dar am scos câteva versete. De ce? Sau ne putem pune întrebări ce legătură cu bogăția, ce vorbește Părintele, că noi de-abia plătim facturile de pe o zi pe alta, adică și eu la fel, sunt în aceeași găleată cu dumneavoastră. Cred că ca 95% din poporul român, de-abia ne plătim facturile și să vedem când va veni gazul pe decembrie. Nu știu. Deci suntem într-o normalitate. Asta este viața, asta ne este dată de la Dumnezeu. Vinovați, nu știu, om fi noi, om fi guvernanții, dar cred că suntem noi, nu guvernanții, pentru că avem guvernanți așa cum merităm. Și suntem, nu i-am ales noi, s-au ales singuri. Și ne-a dat Dumnezeu, asta trebuie să știm,
pentru că ce ni se întâmplă cu îngăduința lui Dumnezeu. Ori pentru smerenie, dar poate și pentru plata păcatelor. Și zic că ce ne privește pe noi bogăția? Pentru că nu e vorba de bogăție în sine, bogăția aceasta mare, de sute de miliarde de euro, la care tind acești puternici ai lumii. Este vorba de principiu, de a aduna. Și Sfinții Părinți merg și ne învață la acest lucru. Și au zis creștinilor, fraților, nu vă uitați sau nu trimiteți gândul la bogăție sau să-i priviți cu invidie sau să-i vorbiți de rău că ei sunt bogați și tu nu ești bogat. Nici vorbă de așa ceva. Și la fel sunt în asentimentul Sfinților Părinți, nu fac critică asupra bogaților, asupra bogăției, pentru că judecata o face Dumnezeu. Și o să avem și alte ocazii de a vorbi. Dar aici vorbim despre noi. Este vorba de a-ți concepe și a-ți crea, comportamentul, să zic așa, pe 24 de ore în ziua în care trece. Ce faci tu în 24 de ore? Și primim întrebări de genul ăsta. Ce fac eu în 24 de ore? Păi muncesc, mă duc, mă spăl, mă duc la serviciu. Duminica, când mi-aduc aminte de Dumnezeu, mai trec la Dumnezeu și muncesc. Unii își iau 2-3 servicii ca să aducă bani la copii, să fie copiii, să aibă o haină mai bună sau să-și iau o gresie mai bună în casă sau să-și facă un gard sau să-și mai facă un etaj sau încă 5 case, în fine. Și aici este problema la care noi pierdem, noi oamenii normali, pierdem și oricine pierde legătura cu normalitatea, nu mai știe care e bariera, nu mai știe care este limita unde să se oprească. Așa cum au plecat în străinătate și tatăl sau și mama, au plecat sau împreună, au rămas acasă copii, ei s-au dus să aducă bani, să trimită bani. Dar nu s-au gândit, poate că își găseau o muncă și aici în România, mai mică, mai smerită. Nu știu, nu este o judecată. Fac niște constatări, dar prin care erau aproape de copii. Și ce mai este mai important în această viață? Averea, agresia, gardul, sau poți să le faci, nu știu, și ca să rămână, sau să rămâi lângă copii, să le dai povață, să le dai suflet, să le dai, învățături, îndrumări, că trebuie. Un copil needucat este foarte greu. Foarte greu și este o povară mai târziu pentru părinți. În fine, așadar, trebuie cântărită situația. Și prima întrebare ar fi, cât trebuie să muncim noi? Cât trebuie să ne sacrificăm? Care e ținta noastră? Dacă ținta lui Hristos este de a veni pe pământ și a veni să ne mântuiască, ținta globaliștilor este de a să uni, să lovească în Hristos ca să ne ducă la iad, noi ce țintă avem aici pe pământ? Să-l amintesc pe preafericitul Daniel care, uite, vă pune întrebarea prin mine. Ce țintă ai tu creștine aici pe pământ? Care ți-i ținta ta? De ce trăiești? Păi să mă duc la serviciu înapoi. Bine, foarte bun asta. Dar te gândești că există mântuire? Dacă ne punem gândirea aceasta că există viață veșnică, atunci ne-am mai reorganiza activitatea în cele 24 de ore. Asta nu înseamnă că îndemn la nemuncă, Doamne păzește, dar îndemn poate și la o gândire, băi, hai să nu mai muncesc așa de mult pentru o nenorocită de gresie, ci să am mai multă grijă de copil sau de copii. Sau poate de cineva care are nevoie de noi. Pentru că muncim nu să avem averea lui noi, era să zic, averile acestea pe care sunt vehiculate prin mass media, ci muncim la un moment dat fără să gândim. Și de aceea trebuie să avem și un punct. Și am pus acest titlu, Fugiți de bogăție, cu gândul să fugim de acest lucru, pentru că te duci în străinătate, muncești sau muncești aici în țară. Și ca să faci o afacere, să știm foarte bine, în România e foarte greu să faci afaceri cinstite, să ai bani. Bani mai mulți ușor, pentru că vine statul ți ia înapoi sau sunt legile făcute așa în natură, încât foarte greu progresezi sau o bogăție să facem foarte mulți ani. Și trebuie foarte multă muncă și multe compromisuri. Sunt foarte puțini oameni care fac afaceri cinstit și legal. Dar nu sunt bogați. Sunt oameni normali. Dar iată că și acest lucru poate, ca să câștigi un ban mai mult, să aibă un gard mai frumos, o mașină mai frumoasă, fac compromisuri. Și compromisurile acestea costă. Dacă sunt în sens negativ, costă foarte mult și atunci ne punem întrebarea, la ce ajută acel gard frumos, marmură, cu de astea, dacă
uite, copilul tău nu s-a dus pe căile bune, n-a făcut ce trebuia să facă. Sau, uite, vecinul tău are o problemă, puteai să te duci să te-l ajuți, să-i duci o găleată de apă sau să-i dai un ban, că avea o factură de plătit și n-a putut să o plătească. Sunt multe lucruri. Și de aceea, bogăția numită în Scriptură, dar goana aceasta după avere, după muncă multă, să ne distrugem. Omul care muncește se distruge. El nu-și dă seama, dar îl afectează, îl ajunge munca. Nu credeți că cu organismul te joci. Oricâte pastile ar inventa ăștia, câte medicină s-ar face. Omul cedează. Și de aceea trebuie să ne și păstrăm. Mi-aduc iarăși cuvintele prea fericitului, chiar era o predică, vreo jumătate de oră. Mi-aduc aminte, la ce ți ajută dacă ți-ai distrus sănătatea? Ai muncit foarte mult și mulți oameni muncesc 10, 12 ore, 16 ore, chiar 17 ore într-o zi. La ce ajută acest lucru dacă ți-ai distrus sănătatea, familia, copiii? La ce ajută? Și iată ce ne zice la Deuteronom 6, 10 cu 12. Iar când te va duce Domnul Dumnezeul tău în pământul acela, pentru care s-a jurat părinților tăi, lui Avram, lui Isaac, lui Iacov, ca să ți-l dea cu cetăți mari și frumoase, pe care nu le-ai zidit tu, cu case pline de toate bunătățile, pe care nu le-ai umplut tu, cu fântâni săpate în piatră, pe care nu le-ai săpat tu, cu vii, cu măslini, pe care nu le-ai sădit tu, și vei mânca și te vei sătura. Atunci păzește-te să nu se ademenească inima ta, ca să uiți pe Domnul care te-a scos din pământul Egiptului. Ce vrea să zic aici la Deuteronom? Noi avem o imagine falsă, că am făcut noi, iarăși, casa aia, gardul ăla, munca aia, serviciul ăla. Aici ne zice, nu le-ai făcut tu, ci eu am fost în spatele tău. Cine recunoaște acest lucru, că de fapt Dumnezeu este în spatele nostru, ne dă minte, ne dă putere, ne dă sănătate ca să facem gardul, mașina, casa, educația copiii și așa mai departe. Este o capcană în care cade creștinul. Deci, aici spune un context. Noi trebuie să luăm și să facem omilie, exegeză, să facem explicare la acest verset. Deci, omule, nu le-ai făcut tu, zice clar, uite, îți dă cetăți, îți dă casă, îți dă mașină, îți dă educație, nu le-ai făcut tu. Bunătățile, fântâni, nu le-ai făcut tu, nu le-ai făcut tu. Noi trebuie să avem conștiința că nu facem noi nimic, Dumnezeu ne le face. Avem noi această conștiință? Și dacă am avea această conștiință, nu mai spune atunci vecinilor, prietenilor, cumnaților, uite ce casă mi-am făcut, uite ce gard am, uite ce gresie am, uite copilul pe unde este, uite asta, uite ce am făcut eu. Și atunci zice aici, ca să îl uiți pe Dumnezeu, că omul care se mântrește îl uită pe Dumnezeu și ne ducem iarăși la versetul 17, la Psalmul 9. Oamenii care îl uită pe Dumnezeu merg direct în iad. Așadar, să avem grijă cum ne exprimăm, cum vorbim. Că zicem așa, las că e o simplă vorbă, uite ce gard am, nu l-ai făcut tu. Trebuie să-i spui, uite, mulțumesc lui Dumnezeu pentru ce mi-a dat. Așa este exprimarea noastră, întotdeauna. O vorbă spusă, într-un, doi, în trei, așa la o par de vorbă, zici că e o vorbă, un baliver, o vorbă în vânt, aia te costă. Cineva stă mereu și notează. Stă mereu și notează, să avem grijă ce vorbim, pentru că dacă noi ne lăudăm că am făcut eu asta, am făcut eu, când zice aici Dumnezeu, n-ai făcut nimic, totul am făcut eu, atunci Dumnezeu va uita de tine. Și atunci te întrebi, de ce am muncit? Uite, când merge prost cu aia, merge prost cu aia, că am făcut aia. De ce merge prost? Păi te-a uitat Dumnezeu. Că dacă o făceai într-un mod corect și dacă o făceai cu smerenie, dacă o făceai cu transpirația frunții, dacă o făceai cu gândul, Doamne, Tu mi-ai făcut și Tu ție îți mulțumesc și după ce ai făcut o etapă, duci la biserică, îți mulțumesc, Doamne, pentru că am făcut asta. Mai pui 2 stâlpi la gard. Îți mulțumesc, Doamne, și pentru ăștia 2 stâlpi. Și îți mulțumesc că Tu ai făcut. Aceasta este rânduiala pe care ne cere nouă Dumnezeu. Altfel, fă-ți ce vrei, vile, fă-ți vile, mașini, conturi, fă-ți conturi. Vreau să fiu parlamentar, fii parlamentar, dar nu mai sunt cu tine, eu uit de tine. Și atunci toate se vor dărâma. Nu vedeți parlamentarii ăștia cum intră unul după altul pe la pușcărie? Pentru că nu se duc cu gând, nu fac o judecată, o constatare. Nu se duc cu gândul către popor să muncească, să facă și ceva pentru țara aceasta. S-au distrus miliarde, s-au distrus toți, nu s-a făcut nimic. Nu știu. Dar nu intrăm pe alt teren aici. Atâta vreau să vă zic, în casa noastră, în casa dumneavoastră, ceea ce faceți, dumneavoastră, am făcut, Doamne, îți mulțumesc pentru ce am făcut și uite ce mi-a dat Dumnezeu. Exprimarea, deci vreau să vă învăț să vă exprimați.
Să ne exprimăm, că eu nu sunt profesor aici, că uite ce mi-a dat Dumnezeu, uite ce, nu știu, uite un curs frumos. Fiecare în treaba dumneavoastră, aveți o reușită. Uite, Dumnezeu m-a ajutat. Nu eu am făcut, că aici ne zice la Deuteronom, nu tu le-ai făcut, omule. Că dacă tu zici că le-ai făcut și eu sunt deoparte, eu pe pământul, eu nu mă întreabă, înseamnă că uit de tine. Așa cum știința zice că eu fac totul, știința, omul, rațiunea, începând cu Descartes, începând cu toți care au plecat, cu Nietzsche și cu toți, când Dumnezeu a murit. Și știința a ajuns la niște progrese extraordinare în ziua de astăzi, de au făcut un robot, zeu, cum în Japonia, savații se închină acelui robot. Și o să ni se impune, dacă mergem pe acest principiu al globalismului, o să ni se impună, așa cum se impune. Certificatul verde, stați în casă, vă studiați ușa și tot așa, o să ni se impună lucrurile acestea dacă noi îl pierdem și uităm de Dumnezeu. Cât mai suntem în normalitate, cu gândire, că nu știe acum cine pune ăștia și prin mâncare. Se poate, sunt fel de substanță pusă în mâncare în care îți mută gândirea, nu mai ești sănătos la minte. Cât mai suntem întregi la minte și putem să ne rugăm conștient, într-un mod asumat, să venim la biserică să ne rugăm. Pentru că, până la urmă, să știți că Dumnezeu ne apără, indiferent cât ne vor ataca aceștia, să ne pună în mâncare, în apă, nu știu, în pastile, în vaccinuri, în toate treburile astea, nu judec eu aspectele astea, să știți că suntem protejați pentru că ne apără Dumnezeu. Dar ca să fim protejați trebuie să avem acea credință 100%. Dumnezeu, ce vreau să subliniez, nu ne vrea perfect. Băi, dacă nu e sfânt, nu te împărtășești. Nu, nu te împărtășești, fii cu mine, dar crede. Și iar când ai căzut, ne zice la liturghie aici, când ai căzut, eu te ridic, sunt lângă tine, nu plec, dar crede. Crede că la ridicare sunt eu. Crede că la ridicare te ajut și eu am venit să te ridic de atâtea ori când caz să te duci. Dar dacă ai făcut o poznă, ai înjurat de Dumnezeu, caută, te iartă Dumnezeu și pentru lucrul ăsta, deși e foarte greu să-l ierți pe cineva care tu l-ajuți și ăla te înjură. Trebuie să vedem și păcatele acestea, să le punem pe niște criterii, o scară. Nu înjurați de Dumnezeu. E blestem asupra casei. Că uitați, știu că omul e nervos, mai scapă, că asta este, dar nu de Dumnezeu, nu de Maica Domnului, nu de cruce, nu de biserică. Găsiți, nu știu, un creang, un copac, nu știu, o sfleclă roșie, o ceva, dar nu de lucruri sfinte, că vă faceți rău. Vă iartă Dumnezeu, dar cu greu. Și ca să vă ierte mai sunt și alte căi de îndreptare și nu cred că trebuie să le primim acestea. Așadar, ca să credem, să fim feriți, trebuie să credem în Dumnezeu și să avem o conștiință a lui Hristos. Nu să fim căldicei în credință. Înalt Preasfințitul Teofan mereu spune că suntem doar 10% credincioși în România. Asta e o statistică, intrați la 2-3 predici, spune acest lucru. Vă spun de atâta timp, din 87%, eu zic că suntem 7% credincioși mărturisitori. 7%, nu 10%. Pentru că vor veni vremuri și mai grele, dacă se duce planul acestora de a face globalismul, și ei îl fac, vor veni multe lucruri care or să ne se impună. La început mai încet, vedeți că au cu o pumn de fer, dar cu mănușă de catifea. Așa este. Ne arată catifeaua, las că vă fac bine, dar de fapt e un pumn de amenințare de fer. Și vedeți că nu o să mai putem, poate, ieși pe stradă. N-am avut voie, dar probabil nu o să mai avem voie ca în timpul lui Hitler. Nu știu ce va fi. Dar dacă se va merge, noi să cedăm. Noi am cedat suveranitatea. Dacă tot umblăm cu cedatul, cedăm și aia. Lasă, mai că cedăm și asta. Lasă că vine și musulman. Nu merge. Lasă fie și homosexuală. Nu merge. Noi avem o smerenie, dar până la limită. Avem de cedat, dar până la limită. Nu putem să cedăm ceea ce... că e vorba de sângele strămoșilor noștri. E vorba de sângele lui Hristos. Nu avem voie să cedăm mai mult. Și dacă e nevoie, trebuie să scoatem arma rugăciunii. Și arma, până la urmă, arma mă refer în sens metaforic de a ieși să ne apărăm pe stradă cu vocea, cu rugăciunea. Efectiv, dacă o fi nevoie, mergem în Piața Unirii, ne așezăm în genunchi și facem un paraclis acolo. Sute de oameni, mii de oameni, ca să ne apărăm țara, poporul de fel de lucruri rele care vin din afară și o să vină lucruri. Asta este doar vârful icebergului. Dacă se duce la capăt, ceea ce zice la Psalmul 17, Vasile cel Mare zice clar, sunt vremurile de pe urmă, dacă noi tot cedăm. Bun, mergem mai departe. La ce duce această goană după avuție? Am scos mai multe versete, dar mă restrâng la părăsirea lui Dumnezeu. Și ne zice iarăși, Deuteronom 32:15. A mâncat Iacov, s-a îngrășat Israel, s-a făcut îndăratnic, îngroșatul sau s-a umplut de grăsime. A părăsit pe Dumnezeu. Cel ce l-a făcut și-a disprețuit cetatea mântuirii sale. Pentru că omul când
să ajunge. Chipul este o vorbă populară. S-a ajuns ăsta s-a ajuns. Care aia. Ei, ce vrea să ne zică? Și aici mă duc la Sfântul Ioan Gură de Aur, care ne zice că omul care s-a ajuns, nu zic eu, oameni buni, nu fac eu, nu sunt eu la exegetul, comentator. Eu doar mă duc, deschid cărțile și citesc și fac o sinteză și vin și vă spun. Omul care s-a umplut de grăsime, care s-a umplut de bani, s-a umplut de mândrie, de grandomanie, ce se întâmplă cu acel om? Acel om îl părăsește pe Dumnezeu. Biserica zice, Cartea Sfântă zice, Sfinții Părinți. Eu nu cred și n-ar vrea să ajungem noi la momentul acesta, dar nu înseamnă că să avem noi nu știu câte averi, bogății ca să uităm. Nu, putem să-L uităm pe Dumnezeu chiar prin niște prostii pe care zicem noi că le avem. Că am muncit mult, că am făcut aia și uităm de Dumnezeu, îl părăsim, nu mai am nevoie de Tine, Doamne. Că mi-am ales acolo și spuneam de dreptul Iov, am uitat să zic că după ce a trecut prin furcile Caudinii, când vorbea cu Dumnezeu, Doamne, eu nu m-am bazat pe aurul pe care la un moment dat îl avea. Era foarte bogat Iov. Nu m-am bazat pe acel aur. Că așa omul îmi face ziua de astăzi. Își strânge banii albi pentru zile negre. Cam așa este. Și se bazează. Și muncește. Mai strângă și pune acolo bani, dar nu se bazează pe Dumnezeu. Aici e punctul la care vreau să ajung. Muncă, multă, foarte muncă. Lasă fie că vin zile negre, să avem depozite de uleiuri, de nu știu mai ce, de conservare și toate astea. Că vor veni vremuri negre, zile negre, cum ne amenință ăștia. Dar asta înseamnă tot o părăsire a lui Dumnezeu. Pentru că tu îți aduni într-un magazin, un garaj plin de conserve, de hârtie igienică, că vin vremuri negre, da? Aur în bancă și toate lucrurile acestea. Ce ne zice Sfântul Ioan Gură de Aur? Că de fapt, cu cât îți aduni avere pentru vremuri negre, cu atât ți se diminuează credința în Dumnezeu. Tu te bazezi pe acele adunături ale tale, bogății, zahăr, ulei, și nu te bazezi pe Dumnezeu, indiferent ce vremuri vor veni, că Iov așa a zis, la sfârșit, în capitolul 42, după ce a trecut prin atâtea greutăți, Doamne, eu nu m-am bazat pe aurul ăla, pe care îl aveam. Îl avea, la un moment dat nu-l mai avea nimic, niciun aur. Și înainte, eu m-am bazat doar pe Tine. Eu luat 10 copii, eu luat aur, eu luat tot lui Iov, tot absolut. Eu m-am bazat doar pe Tine. Greșeala pe care o facem noi, referitor la Evanghelia de astăzi, dregătorul bogat vrea să-și adune. Ce să fac? Să-mi adun și eu comoară în cer, să câștigă. Păi vindeți averile. Noi facem invers. Noi nu le vindem, ci vrem să le câștigăm, să le punem undeva pentru zile negre, să avem acolo multe. Dar cu cât, și aici Ioan Gură de Aur zice, cu cât îți aduni în magazia ta, în garajul tău, borcanele de piață și de cărnărăi pentru zile negre, că ăștia ne amenință cu fel de crize, cu atât se duce credința și bazarea în Dumnezeu. Drept, pentru care vă spun și vă recomand, ce ne zice biserica, și nu cred că greșește, să ne punem acele borcane, acele cumpărături, acele pachete mari, metaforic vorbind, în Dumnezeu, în partea lui Dumnezeu, în credință, în rugăciune, în speranță, în nădejde al Dumnezeu și lasă garajul gol. Nu spune nimic, că Dumnezeu nu te lasă. Mi-aduc aminte și închei, era un mare filozof, Biceps, tot așa în antichitate, și vineau popoare cu cerea cetatea respectivă și fugea. Toți fugeau și luau fiecare borcanul de ulei din cămar, din garaj, fiecare aurul din pământ, că vineau migratorii și distrugeau totul. Și ăla este cum un filozof, mi-a plăcut asta. Și zice, băi, dar tu nu ți iei nimic, uite, vin butică soaia asta mare, că avea o casă frumoasă, bogății, tablouri. Omnia mea me comportum, zice, tot ce am, duc cu mine. Adică el se referea la filozofia lui. Și noi putem să zicem acest lucru, omnia mea me comportum, tot ce am, duc aici, că aici l-am pe Hristos. De aceea, și închei, am mai scos câteva versete, dar vă rețin. Sunt foarte frumoase versetele acestea, numai că implică multe explicare, mult timp implică, și de aceea v-aș recomanda ca în loc să ne facem gânduri, să muncim 4x4, 8x8, așa foarte mult, să ne cădem, facem compromisuri, să adunăm în garajul ăla pentru zile negre, ar trebui mai multă rugăciune, mai multă speranță, mai multă credință, lăsați garajul gol și umpleți-vă inima cu rugăciune. Aici cred că ar vrea Ioan Gură de Aur să ne transmită și nouă.
Noi nu știm, de aceea veniți la biserică ca să și învățăm. Pe lângă faptul că ne sfințim, și învățăm ceva. Și eu merg în aceeași mână de mână cu dumneavoastră, că eu sunt profesor care știu tot. Eu sunt ăla care zice în liturghii, te-am ridicat, dar stau lângă tine, Dumnezeu tot timpul. Am căzut, am ridicat, mergem împreună. Ăsta sunt eu, cum se zice la rugăciune, cel dintâi păcătos sunt eu. De aceea trebuie să învățăm lucrurile acestea. Cum ne prioritizăm viața? Acele 24 de ore. Nu zice nimic să nu muncim, dar trebuie să avem și limită și în muncă și trebuie să știi pentru ce muncești. Păi nu, muncesc să fac garajul plin de hârtie igienică. Nu, nu-i bine așa. Ioan Gură de Aur zice, lasă garajul gol, lasă cămara aia goală, dar umple cămara sufletului. Umple de nădejde, că niciodată nu te lasă Dumnezeu. Nu există om care a avut credință în Dumnezeu să-l fi lăsat. Nu există. Eu n-am văzut și în toate cărțile acestea. Este o aparentă durere, o aparentă boală, o aparentă pierdere. În Hristos nimic nu se pierde. În Hristos este doar dragoste, este doar viață. Eu sunt calea și viața. Eu sunt ce să facem noi, au pus întrebarea ca să câștigăm, și că ucenicii au întrebat. Doamne, dar uite, ăsta nu a vrut să vând averile, dar noi ce să facem să câștigăm viața veșnică? Și atunci Hristos a răspuns simplu, eu sunt calea și viața și adevărul. Deci dacă noi îl avem pe Hristos, ce ne mai interesează garajul și conservii și astea? Rugați-vă pentru Hristos, rugați-vă să veniți la biserică, rugați-vă să avem biserici deschise până ne închidă ăștia de tot și să căutăm, să colaborăm, să vorbim cu Hristos, dar să avem credință, nu o credință căldicică, să-L iubim pe Hristos, că El ne iubește foarte mult și stă lângă noi. Iar ceea ce li se întâmplă, dacă noi suntem cu Hristos, să nu ne intereseze ce va veni ziua de mâine, pentru că este Hristos cu noi. Asta nu înseamnă, poate pentru leneș, dacă dă Dumnezeu, nu. Cred că m-am făcut înțeles, să muncim, să ne facem datoria, dar trebuie să avem limite, trebuie să avem scopul, prea fericitul Daniel așa, ținta, cât, pentru ce, atât, păi muncesc să-mi fac garajul, ca să tot mă repet, nu, lasă garajul gol, cămara goală, hai la biserică, zi de zi, duminică de duminică, unește-te cu Hristos în rugăciune și să nu te intereseze ce se fac alții, că Dumnezeu ne protejează. În Hristos nu există decât bucurie, viață veșnică, pace și fericire. Amin. O duminică frumoasă. Să trăiți!